bine ne-ați găsit la cea de-a 8-a ediție Cupa Micilor Pescari, dar este vorba de încă câteva activități care, așa cum v-am mai prezentat în repetate rânduri, încep chiar de acum. Și mulțumim încă o dată băieților de la Club Airsoft Arena Lupilor, care au venit și cu juniorii, după cum vedeți, ei sunt blindați, sunt pregătiți, sunt dotați pentru fapte mari, după cum se vede. O să dau acum cuvântul domnului Cătălin Nedelcu pentru a vă prezenta câteva aspecte ce țin exclusiv de activitatea Airsoft. După aceea vă rugăm frumos părinții, copiii, după ce terminați cu Airsoft-ul, vă mai eliberați un pic de soare, o să urmeze celelalte activități, poturuga, da, sfoara și așa mai departe. La semnalul, ați văzut, la goarna magică, o să dăm din nou adunarea. E în regulă? Succes, domnul Cătălin! Bună ziua, bine v-am găsit! Avem o deosebită plăcere să fim aici lângă voi. După cum spunea Mihai, astăzi o să facem o serie de tras la ținte. O să le prezentăm copiilor diferite replici ale armelor reale. Părinții care vor și ei să tragă sunt bineveniți să tragă și ei la ținte, nu numai juniorii. Da? Mai aproape microfonul. Nu, ține microfonul că eu vorbesc tare. Vorbesc? Da? Bine. Ține microfonul mai aproape, sper să mă aud acum. Nu vreau să vă agitați în momentul în care începem. O să avem timp pentru toată lumea. Chiar dacă cineva a tras la țintă și mai vrea să tragă o dată, mai are timp să mai tragă încă o dată, da? Ce pot să vă spun? Acest sport este un sport mai special. Pentru cei care sunt interesați să își înscrie juniorul la așa ceva, poate să vină să stăm la o discuție după aia. Vreau să fim ordonați, să nu ne agităm când trebuie să tragem la ținte. Facem o coloană de câte doi, cineva din echipa mea va face ordinea și disciplina, adică să intrăm în ordine la trasul la țintă. Altceva, distracție și voie bună să fie. Mai am și eu câteva cuvinte. Doamnele, dacă-s doamnele, mămicile aici, sunt prezente mămici? Da. Sunt câteva, nu? Dacă n-au venit toate, ce rămâne, vedem după aia. Avem aici un sponsor care ne-a ajutat pentru concursul nostru cu undițele pentru copii. Catarii, le mulțumim prin domnul Cristian Constantinescu. Mămicile trebuie să vină să-și ia câte un dero de ăsta, câte un absolut. Ce e aici, șefule? Absolut. Ați înțeles, da? Absolut. Deci copiii, când încep acum frumos să stea la rând acolo, cum a explicat domnul Cătălin la Airsoft, mămicile pot veni să și le ia, să și le pregătească, să și le ducă unde are treabă, da? Mulțumim mult încă o dată Catarii pentru sprijin. O să tragă mai întâi copiii, da? Dacă sunt și părinți care vor să tragă. Hai. Hai cu copii. Prima activitate a Cupei Micilor Pescarilor, chiar dacă este vorba de micii pescari, prima activitate este Airsoft-ul. Un sport care în România a început să fie din ce în ce mai cunoscut și mai promovat în ultimii ani. Este vorba de activitate în aer liber, camaderie și altele. Partenerii noștri în Airsoft, băieții de la Club Arena Lupilor.
echipează băieții atât cu replici cât și protecție minimă, ochelari și tot ce mai trebuie. Haideți să vă explic cum stă treaba. Fiecare... Bun, uitați cum stă treaba. Fiecare își va alege ce ciocan consideră că poate să-l mânuiască. Avem și unul mai mare, și unul mai potrivit, și unul mai mic. Fiecare copil din fiecare echipă dă o singură dată cu ciocanul și lovește cuiul aici. Nu de 2 ori, oricum nu vă las eu. Da? Vedem la sfârșit cine atinge să bată cuiul până jos de tot, ăla câștigă, da? Echipa care nu câștigă, s-ar putea diseară să nu mai arunce elicoptere frumos pe cer, alea luminoase, s-ar putea să uite la ceilalți. Pe cine da primul după aceea se duce în spate, nu? Cine a dat deja și n-apucă echipa lui să bată cuiul până la floare, până jos, se duce în spate și așteaptă până când se termină să se curte cuiul. E cineva care n-a înțeles? Nu! Bun. Domnul șef, terpoterie unde-i? Besemele? Zero. Cărășei, sunteți gata? Da! Șalăi? Da! Băi, n-ați mâncat mă înghețată, n-ați mâncat nimic, ce-i mă cu voi? Părând, câte unul, da? Părând. Odată. Ei, penalizare. Opa, ai răbdare, ai răbdare. Ciocanul jos. Ok, părând. Părând, poate să dea el sau ea. Scuze. Odată. La revedere. Ușor, uitați-vă unde e cuiul, că nu fuge, nu bate vântul. Hai, gata. Bun. Gata. Bravo. Drop it. Stop! Ascultă semnalul lui! Când ascult stop, stop! 1 Domnul operator, start! 2 3 start! Sunteți pregătiți? Hai, 3, 2, 1, start! Ai văzut? Îmi ia în impact shop și l-a distat el pe cap. Ce facem aici? Leagă de mașină? 3, 2, 1, 10!
ziua, mă gândesc doar la tine. Mă duc să țin microfonul. Aoleu. Noaptea somnul nu vine, cred că te iubesc, da, da. Cred că te iubesc, da, da. Sună iar chitara, voi cânta toată seara, doar de dragul tău, da, da. Doar de dragul tău, da, da. E ofertă! Sună telefonul, eu ridic receptorul și aud vocea ta, da, da. Și aud vocea ta, da, da. Dacă mă gândesc mai bine, cred că te iubesc pe tine. Dacă mă gândesc, sigur te iubesc. Sigur te iubesc. Sigur te iubesc. Să vină pastele la copii! Mulțumim City Grill că ați avut grijă de copiii noștri și anul ăsta. Mulțumim Romică, bucătar. Din mână în mână, vă rog frumos să meargă treaba strună. Ce copil a spus că nu-i fac pastele? Ia să vedem. Vă trecem la ciorbă. Sunt Nu vă mai împingeți pe mese că o să mâncați în mână. Hai, ne dăm de acolo și lăsăm alți copii să facă. Dar nu stă bine. Haide. Dar nu stă bine masa. Bine, place și eu și... Hai. Mulțumim. Cine nu are să vină cu scaune, că astea sunt. Fratele mele. Bravo. Îmi place copiii ce păpați acolo? Noi avem bani. Ce foame aveți peste aici lângă cărășilor? Ce pus peste? Este parmezan, cel mai bun. Așa se mănâncă pastele carbonara cu parmezan. Mereu mănânc cu parmezan. Vezi? Că știi? Cine stă jos? Ia pica și de aia. Ia-ți căunelul tău de la cort. Da? Ușor! Măi!
Mai trebuie 2, 3, 4. Imediat, o piscăunelul. Da, iubito. Dacă îi doare capul să-i dați nurofen. I-am dat nurofen. Mulțumesc, i-am dat nurofen cu puțină apă. Nici mai mult, nici mai puțin de 52-54 de copii. Mulțumim încă o dată City Green. Că și fără când n-am mai avut. Vă mulțumim că ne-ați suportat până la ora asta. Vă mulțumim pentru prezența în număr atât de mare. Hai să începem așa, să le mulțumim oamenilor care au fost lângă noi. Asta e al 3-lea an în care Complex Piscicol Milutina, în special domnul Rudi, ne-a găzduit fără niciun fel de pretenție. Mulțumim domnul Rudi, mulțumesc Complex Piscicol Milutina. Altă familie care este lângă noi de mult timp și ne susține, MG Special Carp, familia Mircea și Alexandra Gheran, mulțumim frumos! Prietenii noștri de la Hand Craft Studio, care au făcut diplomele acestea frumoase. Magazinul Momeli la Sile, cu care v-a ajutat să pescuiți herneala din partea lor. Asociația Pescara Mărășteni le mai dăm, merită și ei sau? Mulțumim! Magazinul Moment la Marian, care a oferit premiile pentru locurile 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mulțumim mult! Blackfish Mania, desigur, mulțumim frumos Răzvan Bleac în Soiu. Prietenul nostru PAS, Preda Adrian Ștefan de la Active Baits, mulțumim frumos. Băieții de la care am împrumutat corturile la cort.ro, mulțumim frumos. Domnul Dinu Florian Cârtan ne-a pregătit și câte o carte pentru ei, ne-am bucurat să ne facă și nouă impresie după ce o parcurg, așa, nu știu dacă acum copiii dumneavoastră mai citesc cărți sau nu. Dar ar fi bine că sunt niște povești pescărești, ca o dinioară, cu locul 1 Juniori 2, Junior 2, da, locul 3, așa că nu mai, dacă m-au îmbărlit ca colegii mei. Bine, locul 3 să fie. Și avem Radio Piticu. Deci locul 3, Junior 2. Dăm unde să? Ajutați părinții. Părinții! Ia tot, nu? Ia vino cu ia întoarce. Cu ținem Natale Juvelicu și cu undița și cu așa. Oricum trebuie să faci poză cu el. Uitați cu ea ca să fie ea, băgați uitați în felul cu aia. Gata, nu mai. Ai dat. Uite aici către mine să-ți fac o poză. Bravo, pescare! Și avem locul 2, Junior 2, ediția 8-a, Complex Piscicol Milutina, un băiat al nostru în trupă, n-am vrut să-i dau, dar m-au impresionat niște fapte. Nu că e rău, nu vrea, așa, Andrei Ștefan, apa. Bravo, Andrei! Hai, felicitări! Bravo! Hai, du-te mai departe. Seama, Andrei, mă. Da, te adună. Da. Și acum să facem o poză, ține și tu diploma asta să vadă. Visează pește, plânge pește, doarme pește. Mănâncă pește. Așa, tati, să încăpeți amândoi în poză, că tu ești mare. Așa, Suge burta, Andrei, suge burta. Bravo, băi. Andrei, Rămâi, Andrei, decât cu trofeul, te suce tati pe scapă de alea. Și locul 1, Junior 2. Lasă-i și diploma. Locul 1, Junior 2, Robert Doroftei. Bravo! Felicitări! Tati l-ajută. Tati. Da, tati. Tati, așa, dă-i trofeul. Da. Nu ne ducem mai...
Hai să facem așa. Mai avem 3 premii acum de dat, să vedem cui le dăm, cine a fost cu minte, cine n-a fost. Ce mai contează? Hai să fie treaba. Asta e 1, asta e 3, asta e 3. Bun, locul 3, juniori 1, Nicolas Mititel. Ai multe să-l ajute tati. Hai, tati, trece. Hai, tati. Felicitări! Să rămâneți și la o poză, nu plecați. Stai la o poză, da? Așa. Diploma, dacă poți, stai să te ajutăm să le ia. Diploma, ține, poți să ții tu trofeul sau... Locul 3? Ia tu restul lucrurilor de diploma și trofeului. Nu, cu trofeul. Așa. Astea, toate. Senior 1, senior 2. Ăla era. Da. Tati, dacă vrei să faci o poză cu el? 2 secunde. Să schimb că e invers. El e 1. Așa. E același... Cred că e 2, da, știu. El e mic, el e mai mare. Diplomă locul 2, juniori 1, Cupa Micilor Pescari, ediția 8-a, Complex Piscicol Milutina, Amalia Sandu. Felicitări, Amalia. Mă rog mică mână acolo, băiatul. Are, dă-mi noroc cu băiatul. Stai și Amalia. Stai să-ți facem o Nu e niciun părinte să o ajute pe Amalia. Amalia, cine e părintele la Amalia să o ajute? Așa. Dă și cartea. Dă-i lui mami. Mami, țineți astea și dă-mi lui Amalia să țină trofeul și unde Amalia? Nu, diploma ține tu să faci o poză. Veniți să faceți poză cu ea dacă vreți. Amalia și Măța. Nu e Amalia? Hai, Amalia! La mine, da? Pentru prima participare. Bravo! Și eu, domnișoară, avem ce ne-a mai frecventat și ne-a mai ocupat câteva podiumuri până în prezent. Ilica Ghergu, locul 1, junior 1, ediția 8-a. Felicitări! Hai, tati,